Bună seara, stimați telespectatori! Bine ați revenit în fața micilor ecrane pentru a viziona emisiunea Gradskaya Sreda, ediție specială. De această dată discutăm despre faptul că Ruslan Codreanu și Nistor Grozav au fost demiși. De fapt, este știrea zilei. Vom încerca să aflăm de la cei prezenți în studio care ar fi explicațiile și ce urmează să se întâmple în Consiliul Municipal Chișinău. Alături de mine este Alexandru Odințov, consilier PSRM în CMC. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, Dobrogea! Și domnul Fadei Nagacevski, avocat. Bună seara și bine ați venit la Gradskaya Sreda, ediție specială. Domnule Odințov, cum de s-a întâmplat, iată, astăzi cu votul a 36 de consilieri din Consiliul Municipal Chișinău s-a obținut până la urmă demisia lui Ruslan Codreanu și a lui Nistor Grozavu, două persoane care tot au fost vizate pe parcursul timpului în activitatea mai puțin transparentă a primăriei municipiului Chișinău. Ну, давайте скажем следующим образом. Мы изначально не были согласны с исполнением господина Кадряна, исполнением обязанностей генерального примара муниципия, в связи с чем мы подавали исковое заявление в суд. Я думаю, об этом наш коллега расскажет более подробно по юридическим вопросам. К сожалению, судебная инстанция является, скажем так, особой гуманной, не рассматривая этот вопрос, точно так же, как и вопрос с назначением в Сильвераду. И не было возможности до сих пор отправить этого человека в отставку. Раз. Мы несколько раз заявляли, выходили с публичной декларацией, с требованием, чтобы, если он имеет честь и достоинство, чтобы он сам оставил данный пост, ну, он выходил, мол, он для кишиневцев и так далее, и так далее. Однако смысл заключается в следующем. Он занимает пост, который является выборной должностью, незаконно более года, и это является тягчайшим преступлением. И я в социальных сетях сегодня заявил, это фундаментальное право человека, это право избирать. К сожалению, это право было украдено у кишиневцев дважды. Первый раз, когда суд снял господина Настаса с поста примара, не дал ему исполнять возможность генерального примара, хотя он победил. И мы признали данный факт. И сейчас, когда господин Кадряну занимает функцию зато более года, и мы видим, как многие вещи, это фактически обслуживание демократической партии, которые происходили в городе, он полностью отстранился от вопросов незаконных строительств и крупных строительств, и занимался там своими пиар-акциями. Качество, некачественно, это отдельный другой вопрос. И вот когда это большинство, тот оплот, который держал этот режим в парламенте, в правительстве пал, благодаря коалиции, сформированной между партией социалистов и блоком АКУМ, и начало зачищаться правоохранительные органы, это стало возможным. Мы ранее также делали декларацию, он не среагировал, и вот сегодня, наконец-то, мы пришли, опять же, скажем так, к тяжелому, это не альянс, как он заявил, и как заявили некоторые коллеги, это временное, скажем так, соглашение по отстранению этого человека вместе с либеральной фракцией. Проголосовали совместно, это фракция либералов, естественно, наша фракция социалистов, представитель один от нашей партии господин Кашу и три коммуниста, фракция ППЕ, полностью воздержалась, проголосовали против, и представитель демократической партии, естественно, тоже, который новый, недавно исполняющий обязанности советник господин Неделя вместо господина Ливио Барок, они также проголосовали против. Таким образом, 36 голосов за отставку двух вице-примаров, это господина Грозаву и господина Кадряну, и также отстранение его от исполнения обязанностей, исполняющей обязанности примара. Вот было проголосовано 36 голосами. Da, domnule Nagacevski, ziceam că am vrea să punem în discuție dimensiunea juridică. Dacă e să facem incursiune sub aspect istoric, așa cum făcea referire și domnul Odințov, raportat la modul în care vine la conducerea primăriei domnul Codreanu și făcând această traiectorie până în ziua de astăzi, abaterile juridice au fost cele care au determinat, nu știu, ca și consilierii, cu o lună înainte de începerea campaniei pentru alegeri locale să ia această decizie? Cum credeți? Eu cred că mai puțin a contat în condițiile pentru că suntem în legalitatea cât legitimitatea. Noi trebuie să ne amintim pe ce fon a apărut domnul Codreanu în calitate de primar interimar. În primul rând fusese
demisia domnului Chirtoacă, fusese anulate alegerile locale unde câștigase Andrei Năstase, după aceea el se autointitulează, dumnealui se autointitulează în calitate de primar interimar. Deci dumnealui a preluat mandatul ăsta de primar interimar pe fonul unei nemulțumiri generale care era în societatea, unde toți solicitau alegeri locale repetate, alegeri locale noi, chiar după anularea mandatului de primar a domnului Andrei Năstase. Și în condițiile respective, domnul Codreanu putea el să fie legal numit 180-200%, în condițiile în care el nu este acceptat de către societate, în condițiile în care el este lipsit de legitimitate, evident că aflarea lui în această funcție era mereu compromis din punct de vedere juridico-politic și în condițiile date eu nu știu de ce s-a aflat el atât de mult, de ce a stat el atât de mult în funcția respectivă, fiindcă el mereu pretindea că el ar fi tehnocrat și scopul lui de a conserva situația, de a dezvolta Chișinău, însă el cel puțin a intrat pe fondul unei nemulțumiri. În același timp eu nu am observat să genereze calitate în ceea ce privește dezvoltarea urbii și în condițiile date el nu avea de unde să fie menținut în continuare în funcție. Da, dar în același timp domnia sa asta îi spunea, citez, eu nu mă țin de scaune, scaunul primarului e liber din iunie 2018. Deci solicitări cu privire la demisia dumnealui au fost nenumărate anunțate public, au fost mai multe ori anunțate public solicitări ca el să plece din funcție. De asemenea, cum aș menționa colegul, a fost înaintat chiar și o acțiune privind verificarea modalității în care dumnealui a devenit primar interimar pe teritoriul municipiului Chișinău și el s-a apărat acolo în proces oficial de judecată. Deci situația de fapt, situația juridică demonstrează că astăzi dumnealui un pic speculează, ori în cazul în care el ar fi corect și de bună credință, în cazul dat el ar fi amintit de faptul că în procesul de judecată el s-a apărat și a insistat că el este numit legal primar interimar și că el trebuie să fie de altfel de fapt în funcție în continuare deoarece el este numit legal. Fiindcă în situația în care el ar fi constatat, spre exemplu, cu unii consilieri din partea fracțiunii Partidului Socialiști erau obiecții, sunt în proces de judecată cu dumnealui, păi de ce atunci nu a anunțat el mai înainte despre problema respectivă? De altfel, un lucru încă este de remarcat, fiindcă dumnealui anunță conferința asta a lui de presă, o face la orele 3, deja după ce este demis din funcție, unde el își anunță că el pleacă din funcție. Tu nu pleci, tu ești alungat din funcție, tu ești eliberat din funcție. Fiindcă în situația în care tu ai fi vrut să pleci cu onoare, cu demnitate, cu fruntea sus, tu urmai să anunți cel puțin înaintea momentul în care consilierii s-au adunat pentru a vota eliberarea ta din funcție. Ori pentru dumnealui era previzibil că gata, consilierii vor vota eliberarea lui din funcție. Pentru ce el s-a ținut de această funcție? Pentru ce a așteptat el ca să fie emisă până la urmă decizia Consiliului Municipal? Eu sincer nu pot să înțeleg logica domnului Condreanu în condițiile date, fiindcă era cel puțin din punct de vedere al demnității, din punct de vedere moral, corect, eu consider așa, eu aș fi făcut așa, să iasă chiar în cadrul ședinței plenului Consiliului Municipal și spună, stimați colegi, nu este nevoie voi să votați o asemenea decizie, pentru că eu plec. Eu îmi depun demisia pentru și circul respectiv. Da. Însă, dumnealui a lăsat ca ăștia să, Consiliul Municipal să voteze, după aceea el anunță că el pleacă. Deja asta nu mai are nicio relevanță. Tu ai fost plecat și atât ai tot. Domnul Dințov, practic Consiliul Municipal Chișinău, activitatea lui a fost paralizată în ultima jumătate de an, aș îndrăzni să zic. Cărui fapt se datorează acest blocaj al Consiliului Municipal Chișinău și dacă astăzi, chiar prin votarea domnului Nistor Grozavu, cei de la PLE poate și-au schimbat optica prin care vedeau starea de lucruri, au susținut, de fapt, demiterea domnului Grozavu. Haideți să pornim de la primul aspect al întrebării, blocajul. Cum se explică? Смотрите, у нас последний раз мы собирались, если не ошибаюсь, в январе, в феврале, было последнее заседание муниципального совета. И мы, фракция социалистов, по закону имеем право созыва очередного или внеочередного заседания муниципального совета или экстраординарного заседания, если мы имеем подписи не менее 1/3 от количества канцелеров. У нас есть 1/3 от количества канцелеров, и мы, если не ошибаюсь, раза 4 или 5 подавали заявление с требованием срочного созыва для рассмотрения тех больных вопросов граждан, которые болят, которые нужно срочно решать эти вопросы, в том числе вопросы по незаконным строительствам, от которых господин Кадрян просто отстранился.
К сожалению, то есть мы выступаем с 1/3 заявлением, подписями о созыве заседания. Созывает заседание генеральный примар, ну или исполняющий обязанности генерального примара в данном случае. И вот с февраля этого не происходило. Почему он не созывал? Ну, абсолютно непонятно. Сначала он просто игнорировал наши требования. И вот сейчас, когда назрела необходимость некоторых проектов решений, на которых где-то необходимых, но где-то на которых он может, скажем так, в предвыборный период пропиариться, вот он созвал это данное заседание. И мы воспользовались вот этим в том числе для того, чтобы подготовить этот проект решения и объявить ему вотами недоверия, а снять его с полномочий исполняющей обязанности примара и вице-примаров. Chestia cu PLU, că au susținut până la urmă un om care tot era al lor odinioară. Ну, смотрите, с Пеле, давайте будем откровенны, это, я бы их назвал умирающей партией, которые, ну, мы видели на последних выборах, сколько они получили, там, да. 1 с лишним %. И у них понятная повестка, задача их перед местными выборами поднять немножко рейтинги, ну, там, чем больше пошуметь, тем лучше. Но давайте вспомним, что тот же господин Грозаву был назначен в их период, в период действия господина Киртаки. И господин Грозаву также обслуживал интересы, то есть он, в принципе, был как безотказный механизм для подписывания авторизации. И вот, чтобы жители понимали, Кадриану, как исполняющий обязанности примара, он поступил, ну как, может быть, мудро для себя, но подло для жителей. То есть он просто не вмешивался в деятельность Главного управления архитектуры, он не подписывал авторизации, подписывался Грозавой Главного управления архитектуры. Но ты являешься примаром, строительство ты также является функцией и областью деятельности жителей, строителей, экономических агентов в муниципе, который ты тоже должен контролировать. А он говорит, вы знаете, я буду красить детские садики, ставить мебель на том, в чем я могу сделать селфи, красить разметку на дорогах, на которых я могу пропиариться, а вот эта вот функция не моя. Но нельзя же разделить функции примара, это все твое. Вот господин Грозава очень удачно использовал эту должность в определенных, в интересах строительных магнатов, в интересах той же демократической партии, которую мы видим, сколько этих строек, сколько заправок строится и так далее. Давайте не забывать о том, что тот же господин Валерио Богдан, это начальник юридической помощи муниципио, он назначил, еще был при господине Киртуаке, был назначен главным управляющим обязанностью. И вот все наследие от Киртуаке, потом при Сильвии Раду, когда он исполнял свои обязанности, оно также осталось при Руслане Кадриане, ничего не поменялось в этой примарии. Более того, многие исполняющие обязанности, они так и остались, начальники управления так и остались. Часть начальников управления поменялась, это в основном стали члены демократической партии, мы об этом прекрасно знаем. Но в целом система осталась так же. И он занимался теми вопросами, которые легко показать картинку себе в Фейсбуке, вот, а серьезными глобальными проблемами, опять же, как ремонт ЖКХ, это больная тема. Любой примар, ему будет тяжело решать эту проблему. Любой примар, повторюсь. Но вопрос со строительством, вопрос со здравоохранением, очень много вопросов, которые необходимо решать. Он просто сам отстранился от этих проблем и занимался узкой своей группой. Да, у него это получалось, но не занимался другими вопросами. Domnule Nagacevski, pe parcursul anilor, Nistor Grozavu a fost în vizorul organelor de drept, alături de Coteți, alături de Dorin Chirtoacă, dar totuși a rămas în funcție. Cum se explică faptul ăsta? Sau suspiciunile care planau asupra domniei sale s-au dovedit a fi simple suspiciuni? În ultimii ani, în Republica Moldova, foarte multe lucruri suspecte s-au petrecut, pe care este greu să le explic, decât prin prisma hotărârii Parlamentului cu privire la declararea Republicii Moldova ca fiind un stat capturat. Dacă ținem cont de hotărârea Parlamentului Republicii Moldova, păi atunci noi putem să spunem că în Republica Moldova am avut un regim capturat de către un partid politic și care a instituit anumite reguli antisistemice, sau mai bine zis, regulile erau generate de către anumiți factori, alții decât cei care ar trebui să reiasă de la normele statului de drept. Și dacă mergem pe formula asta, atunci domnul Nistor Grozavu este unul dintre piesele utilizate în cadrul acestui joc al statului capturat. Asta e una dintre presupuneri. Dar este și al doilea element. Dacă să vorbim strict juridic, păi domnul Nistor Grozavu, în măsura în care
nu este condamnat definitiv de către instanță, asta deja sunt elementele statului de drept, nu este condamnat de către o instanță de judecată, el este protejat de prezumția nevinovăției care îi permite lui să exercite funcții în măsura în care el nu este suspendat din funcții de către instanța de judecată. Dar este și în, dar și în această a doua supoziție este problema elementul ăsta de legitimitate, fiindcă el este o funcție publică și din momentul în care se inițiază un careva proces penal împotriva unui funcționar public de așa rang cum este un viceprimar, în condițiile unui stat de drept este de datoria acelei persoane să-și depună demisia pentru a nu compromite imaginea autorității publice, fiindcă nu... Pe mine nu mă interesează persoana, pe mine mă interesează autoritatea publică, fiindcă în condițiile în care o persoană compromisă stă la cârma unei autorități publice, atunci se afectează autoritatea acestei autorități publice, respectiv cetățeanul nu mai are încredere în această autoritate și astfel se dezechilibrează în genere sistemului statului de drept și în sistemul statului de drept și asta duce la aceea că noi la o anumită etapă pierdem încrederea în statul Republica Moldova. Iată, sper că asemenea precedente chiar să nu se repete pe viitor și persoanele de demnitate publică, persoanele care sunt extrem de vizibile în spațiu public, în momentul în care împotriva lor există suspiciuni serioase, rezonabile cu privire la buna lor credință, cu privire la integritatea lor, eu sunt de părere că aceste persoane ar urma să-și dea demisia imediat și în acest sens există chiar și o hotărâre a Curții Constituționale pe cauza filat, unde este menționat expres cu titlul de principiu acest fapt, că o persoană de demnitate publică, o persoană publică în cazul în care este pusă la îndoială integritatea sa, ar urma să-și dea demisie pentru a nu afecta autoritatea instituției publice. Domnule Nagacevski, ce se întâmplă din acest moment? Iată, CMC-ul a zis că Adrian Talmaci va asigura funcția de primar al capitalei. Asta se întâmplă până este ales noul primar? Bine, în mod normal, ținând cont de termenii scurți până la data alegerilor locale, în mod rezonabil, domnul Talmaci ar urma să-și exerce acest mandat de primar interimar până la alegerile locale. Ce se va întâmpla, eu nu cunosc, deoarece am auzit și declarația domnului Talmaci, care menționa că BAC se duce în concediu, deci el... Era una incertă. Da, deci el nu și-a dat acordul cert, cu uite, el este dispus să exerce mandatul de primar interimar și și-a luat, înțeleg eu, un termen de o zi pentru a se gândi. Eu presupun că dumnealui urmează să decide dacă acceptă să exerce acest mandat de primar interimar și în condițiile date, sarcina lui nu este de a dezvolta urba, că nu va reuși. Deci sarcina lui este să conserveze situația, să nu apară diferite tentative de a bloca urba, de a bloca activitatea normală a urbei și astfel încât să ajungem în mod normal deja în condițiile în care ne aflăm la alegerile locale, unde se aleagă un consiliu local nou pentru 4 ani de zile și un primar general cu competențe depline, un primar general în primul rând legitim, credibil, fiindcă și primarul interimar el se consideră, el se prezumă că are aceleași competențe care și primarul general ales. Problema este că el este lipsit de legitim intimitate și cetățeanul nu-l primește ca pe al său, deoarece el este o persoană numică și cetățeanul se consideră că este privat de dreptul său de a alege pe cineva. Deci eu sper că domnul Talmaci o să preia această funcție pentru acele 3-4 luni cât o mai rămas până la alegerile locale, ca să nu revenim iar într-o situație, să nu ajungem la o situație de criză, că iarăși nu avem un interimar și iarăși consilierii trebuie să se adune, să identifice acel primar interimar pe care să-l numească în funcție, pentru ca municipiul Chișinău să nu intre în vreun colaps administrativ. Iată, aici vroiam să ajung să-l întreb pe domnul Odințov. Domnul Odințov, spuneați și dumneavoastră un pic mai devreme că practic din februarie nu s-au reunit în ședință membrii Consiliului Municipal Chișinău. Iată, astăzi suntem în prima decadă a lunii iulie. Urmează un mandat de primar interimar sau mai bine zis o perioadă, ca să fiu mai corect, a domnului Talmaci. Întrebarea care parvine practic din partea tuturor telespectatorilor este ce se întâmplă cu acele proiecte care urmau să fie implementate în urba noastră. Pentru că de ani de zile se vorbește, nu știu, de etichetare electronică, se vorbește despre construcțiile ilegale și așa mai departe. Ce se întâmplă cu proiectele astea? Rămân undeva în aer sau după această, nu știu, susținere din partea PL-ului, credeți că se va revigora starea de lucruri? Я хочу, уважаемые кишиневцы, хочу вас заверить в первую очередь в том, что все программы, которые были до сих пор осуществлены, они будут продолжать осуществляться.
Мы, конечно, будем внимательно наблюдать за его деятельностью, предупреждать о некоторых вопросах. Ну, в частности, я как в области незаконного строительства, чтобы он не подписывал какие-то незаконные авторизации, либо которые нарушают интересы граждан. Все остальные проекты он не имеет права остановить. Другое дело в том, что те проекты, у которых у нас, канцелеров, возникает подозрение, либо возникает подозрение у правоохранительных органов, когда есть какие-то прескрипции от правоохранительных органов, судебные решения и так далее, естественно, эти проекты будут приостановлены, раз. Необходимо будет просмотреть тщательно, каким образом либеральная фракция выступила с изменением документов на тендер по Экитаре, на электронному билету, который должен был внедрен. Также вызывает удивление, почему именно сейчас троллейбусный парк вдруг решил напечатать новые билетики на сумму 480 тысяч лев, хотя вот мы уже внедряем электронный билет, вот-вот-вот должен внедряться, и мы тратим почти 500 000 лев на новые билеты. Для чего? Потому что нашли 20 случаев фальсификации этих билетов. Ребят, ну, неразумно тратить так деньги. Мы снимали сюжет, где сгорела подстанция электрическое питание. Это экстремально важно. Это на грани остановки троллейбусного парка, скажем так. Вот такими серьезными вопросами они не занимаются. Примат будет продолжать деятельность, которая была начата, но за исключением тех моментов, которые вызывают подозрения или какие-то финансовые махинации, либо спекуляции. Domnule Nagacevski, vreau să ne întoarcem la declarațiile pe care le-au făcut cei doi astăzi, pe parcursul zilei de astăzi. Fiecare dintre ei încearcă să ne demonstreze că este imaculat în acțiunile pe care le-a întreprins anterior și domnul Grozavu zicea că eu plec fără a avea anumite remușcări, eu n-am spre o deosebire și făcea referire la ex-primarul Chertoacă că nu ar avea anumite bunuri, imobile și așa mai departe. Cum s-ar explica gestul dânșilor? Bine, eu ca cetățean privesc ca locuitor al municipiului Chișinău, eu înțeleg un lucru. Eu pe ei nu-i cred, deoarece municipiul Chișinău este într-o stare de degradare, este într-o stare deplorabilă. Ceea ce simt eu în declarația domnului Grozavu este o declarație politică, o declarație, nu știu, parcă de campanie electorală. Este o declarație, până la urmă, e insuficient de profesionistă. Da, el aruncă înspre liberal, dar el nu explică totuși acele acțiuni sau inacțiuni care îi sunt imputate și dumnealui. Și asemenea, justificări că Chertoacă a fost mai rău decât mine și de atâta eu am fost bun, mie mi se pare că asta este absurd. Da, Chertoacă a fost rău, dar nici Matale n-ai fost bun, fiindcă municipiul Chișinău, situația este gravă și este trist. Fix același lucru este și în privința domnului Codreanu. Mie nu mă interesează că tu ești primar și că tu nu te ții de funcție. Pe mine mă interesează de ce tu stai atâta timp în funcția respectivă, ținând cont de faptul că este nemulțumire generală în privința ta, ținând cont de faptul că tu nu generezi calitate pe teritoriul municipiului Chișinău și tu nu vii cu inițiativa ca să fie identificat o altă persoană, un alt gospodar al municipiului Chișinău, chiar și în calitate de interimar, în speranța de a îmbunătăți lucrurile. De ce voi stați pe loc văzând că voi duceți municipiul Chișinău într-o stare de criză? Asta este inadmisibil și eu ca cetățean nu pot să-mi explic asemenea abordări și mie mi este rușine de asemenea declarații. Îl întrebam pe domnul Dințov ce crede despre proiecte. Vă acord aceeași întrebare. Credeți că vor avea continuitate proiectele? Deci, ținând cont că, nu știu, anul 2019, anul alegerilor locale, din februarie nu s-a prea întrunit Consiliul Municipal, vom avea alegeri pe care consilierii se vor focusa sau partidele politice se vor focusa mai bine? Eu nu cunosc foarte bine agenda Consiliului Municipal, însă eu înțeleg că au fost adoptate un set de decizii care deja nici nu este nevoie de Consiliul Municipal, este nevoie ca administrația publică locală să le pună în aplicare. Identifici sumele de bani, să finanțeze respectivele proiecte astfel încât ele să fie implementate. Eu nu cunosc care este starea bugetului municipiului Chișinău. Eu nu cunosc dacă există, sunt identificate resursele necesare pentru ca să fie finanțate respectivele proiecte. Dar, printre altele, unele proiecte, am înțeles că există finanțări, dar existau și anumite tentative de obstrucționare de pe intern în cadrul administrației publice locale pe motive politice, ci că datorită faptului că, uite, anumite proiecte au fost propuse de către Partidul Socialiștilor și ele au fost votate
deputate la inițiativa Partidul Socialiștilor și pentru a-i obstrucționa, socialiștii obstrucționau aceste proiecte de decizii, sau mai bine zis, aceste decizii care în principiu vin să îmbunătățească condiția umană, condiția, calitatea vieții locuitorilor municipiului Chișinău, în situația în care acești gospodari stau acolo și fac politică, ei nu au ce căta în municipiul Chișinău, ei trebuie să plece. Și cine mai este pe acolo prin administrația aceea publică locală, prin direcții care obstrucționează activitatea de management al municipiului Chișinău, ei nu au dreptul moral să se află acolo, pentru că municipiul Chișinău nu este loc de a face politică, este loc unde trebuie să fie generat calitatea ca noi să ne simțim satisfăcuți și bucuroși, fericiți când mergem pe drum, pe trotuar, pe asfalt, peste tot și prin parcuri să ne simțim, să ne simțim la noi acasă. Ori astăzi noi ne simțim ca într-o zonă, nu știu, ca într-o gunoiște. Vă rog, domnul Одинцов, poziția dumneavoastră? Я хотел сказать еще следующее. Ну, во-первых, денежные средства уже были выделены, были целый ряд решений советов, как сказал мой коллега, и мы не можем, то есть исполняющий обязанности примара, который еще стал господин Толмач, он не может в раз взять это остановить. Но я хочу еще раз жителям сказать, одна из причин, по которым была сегодня отставка, муниципальный совет отправил в отставку господина Кадряну, это создание условий для свободных, нормальных местных выборов. Давайте не забывать о том, что демократическая партия, к сожалению, использовала весь административный рычаг. И я, как кандидат по 25-му округу в парламентских выборах, я на себе ощущал это таким образом, когда при туры работали, главы управления образования работали впрямую на кандидата демократической партии, и им плевать было, что они не в отпуске и так далее. Вот задача одна из новой исполняющей обязанности, и кандидатура, она была подобрана, ну, во-первых, по закону он следующий, кто должен исполнять обязанности РАЦ, и эта кандидатура, она стала такой компромиссной кандидатурой, в связи с тем, что он является аполитичным человеком, ему фиолетово и не либералы, и не социалисты, он давний сотрудник притуры сектора Рыжкановка, он должностное лицо, которое занимает давно в публичной администрации должность, и вот задача создать условия для нормального формирования комиссий избирательных, чтобы были достаточно, ну, в 20 октября прошли выборы в согласии с законом, с демократическим, и исключить возможность использовать административного режима кем-либо. Конечно, были попытки либералов, вот мы 2 недели назад поднимали также этот вопрос об отставке, но тогда они изъявляли желание назначить одного из членов либеральной партии, исполняющей обязанности примара. Вот. Ну, естественно, мы были категорически против, поэтому тогда этот проект решения не был принят. Domnul Одинцов, chiar dacă suntem la jumătatea anului, eu vreau să revenim un pic la proiecte și la finanțare, aproximativ ceea ce zicea și domnul Nagachevski. Nu știu, pentru anul ăsta, toate proiectele care au fost incluse în plan vor avea acoperire financiară și despre ce deficit vorbim? Pentru că este foarte important ca cei care ne vizionează să înțeleagă dacă mijloace financiare sunt. Я хочу сказать следующее, что в городе очень тяжелая ситуация на самом деле, которая сейчас достаточно успешно, ну пока успешно скрывалась с исполняющим обязанности. Мы видим его диспозиции, когда он, к сожалению, он имел право на основании принятого бюджета 2019 года своей диспозиции перераспределять денежные средства из одного назначения в другое назначение. Но мы видим, если, к примеру, мы как канцелеры по запросу граждан выделяли там 500 тысяч, 1 миллион леев на ремонт какого-либо садика, он просто забирал эти деньги. Вот у нас сейчас был скандал, мы выделили 1 миллион леев на ремонт лицея Пушкина, там где фасад, там дети ходят, фасад, он просто падает. Вот там огромные камни с этого фасада падают, он это аварийно нуждалось срочно, он просто забрал 1 миллион леев, кинул на тот садик, где он может пропиариться, опять же в своих политических целях. На самом деле ситуация очень, очень серьезная финансово, мы в минус, по-моему, ну, это специалистам сейчас надо изучить, что осталось у нас в бюджете, но больше чем 250 миллионов леев у нас дырка.
Вот. Изначально бюджет он был дефицитным, около 400 миллионов леев. У нас доходная часть 4,2 миллиарда, расходная 4,2 миллиарда, доходная чуть меньше 3,8 миллиарда леев. И необходимо его покрывать за счет внешних источников и так далее. Но часть каких-то программ, конечно, они не будут покрыты. Это вот должно будет сейчас разбираться новые исполняющие обязанности, показать нам правду. Потому что эта правда была скрыта под ковриком и никому не показывалась. Показывались только красивые картинки, где у него что-то получалось сделать. А мы хотим, чтобы была продемонстрирована вся правда, вся широта, полнота деятельности, где живут люди. Мы видели сегодня и протест по поводу строительства, и протест, который устроили люди с ограниченными возможностями, потому что им не решаются, просто не решаются их вопросы. Еще целый ряд гражданских активистов, Сокупай Гугуца пришли, потому что с Гугуца тоже не решается. Кстати, подписываются авторизации, ну, опять же, с незаконным строительством. То есть вся подноготная, то, что творилось до сих пор, должно быть открыто. Мы будем проводить расследование, что же творилось с тендерами. Опять же, эти же знаменитые автобусы, которые появились вдруг за три дня до выборов, появились уже на площади. Пурентемплатор, да? Как-то они прилетели, что ли. То есть так. Непонятные махинации с тендерами на покраску на дорогах. То есть очень много каких-то тендеров, которые происходят абсолютно непонятно. Вот это необходимо будет поднимать и смотреть, чьи скрытые интересы там были заявлены, сколько город потерял. Domnule Nagacevski, cei care ne vizionează ar zice că ceea ce s-a întâmplat astăzi a soluționat doar o bună parte din întrebare sau o jumătate din problemă. Urmează ca, în cazul în care planează anumite suspiciuni, așa cum spunea, să fie trași la răspundere demnitari, în cazul nostru, aceste persoane care au stat în fața primăriei o perioadă destul de lungă. Ce ar trebui sau care este procedura din punct de vedere juridic ca aceste persoane să nu sunt categoric când zic trase la răspundere, ci cel puțin să ne ofere documente prin care ar justifica unele acțiuni. De ce întreb lucrul ăsta? Pentru că fac referire la un exemplu foarte, foarte banal. Strada Ștefan cel Mare, care se tot reconstruiește de ani buni și sunt sigur că s-au alocat mijloace financiare mai mult decât suficiente pentru lucrul ăsta. Se face cineva vinovat în cazul în care lucrările nu se încadrează în timp și în calitate, cer scuze? Este o problemă destul de complexă pentru ca să identificăm persoanele, în primul rând dacă sunt încălcări și în doilea rând cine se face vinovat de aceste încălcări, ar trebui să existe o conlucrare dintre Centrul Național Anticorupție, Procuratura Anticorupție, Primăria Municipiului Chișinău, Consiliul Municipiului Chișinău. Și primărie, în mod normal, urma să aibă, să dea niște indicații direcției sale juridice în vederea efectuării unui mic audit pe domenii, un audit juridic, o expertiză juridică a diferitor situații, ca, spre exemplu, tenderul legat de construcția bulevardului Ștefan cel Mare. Dacă nu s-a făcut, posibil că și s-a făcut. Aceste materiale să fie furnizate Centrul Național Anticorupție. Bine, asta este o formulă. O a doua formulă, Centrul Național Anticorupție și Procuratura Anticorupție ar putea să se autosesizeze, ținând cont de faptul că au existat careva investigații în presă, scurgeri de informații în presă și pe baza acestor materiale să inițieze o anchetă penală în vederea... Dar la modul practic nu s-a făcut lucrul ăsta. Eu nu cunosc dacă s-a făcut, dar știu că au fost scandaluri în privința modului în care a fost construit bulevardul Ștefan cel Mare, se mai vorbea de strada asta, Lecu Rusol, la Ciocana. Multe scandaluri le-am văzut în presă, însă nu am văzut finalitatea. Dar am auzit și pe unele dintre ele există și cauze penale. Numai nu știu la ce etapă se află cauzele cele penale. Există suficient material probatoriu? Ele sunt în procedură de examinare sau cauzele au fost încetate? Lucrurile sunt atât de imprevizibile deoarece până astăzi, în genere, sistemul a fost destul de opac. Nu vorbesc de sistemul organelor de urmărire penale, fiindcă el, în principiu, este opac în toată lumea. Însă a fost opac însă și sistemul administrației publice locale, fiindcă la ei te adresai cu o cerere de acces la informații, ei nu dădeau acces la informații consilierilor municipali, mai vorbim despre persoane care sunt din afara administrației publice locale. Eu, ca, spre exemplu, ca avocat, chiar către ministerii mă adresam, Ministerul Sănătății, Ministerul Educației, în vederea obținerii informațiilor, băi, cu siguranță eu nu puteam să obțin acele informații. Se adresau deputați cu interpelări de deputat către structurile chiar centrale și nu puteai să obții informații. Dar credeți că odată cu aceste demisii, transparența în primărie va fi cel puțin una
relativ bună, să nu zic bună? Dumneavoastră legați de demisiile acestor două persoane. Eu leg de transformările care au loc și la nivel central și la nivel local. Eu sper că vă arătați optimist. Lucrurile respective, ceea ce se întâmplă la nivel central, încetșor, încetșor, se va transmite și la nivel local, local, fiindcă este nevoie de o asanare întregului sistem, de sus până jos, și sistemul ăsta de transparentizare spre care tinde administrația publică centrală, eu sper că el va fi transmis și către administrația publică locală, fiindcă noi avem nevoie de o reformă globală, atât la nivel de ministerie, de Parlament, în ceea ce privește transparența, guvern și nu știu ce mai este acolo, toate structurile centrale de stat, cât și administrația publică locală. Nu există astăzi comunicare. S-a pierdut esența comunicării funcționarii publici sau separat de cetățean. Și asta este o problemă destul de gravă a Republicii Moldova. Da, domnul Tințu, vă ascult. Я хочу отметить очень важный момент для того, чтобы все жители города Кишинева понимали. Первое. Уважаемые друзья, отстранение господина Кадряна, отстранение Грозаву от исполнения функций вице-примаров, от исполнения Кадряна, от исполнения исполняющей обязанности примара, это не значит, что партия социалистов взяла под руководство города Адриан Толмач, который является секретарем муниципального совета, он не является членом партии социалистов, не является членом либеральной партии. Он по закону следующий, кто может быть исполнять обязанности примара. Это не значит, что мы взяли на себя полноту ту власть, и сейчас мы будем внедрять свою программу. Мы будем внедрять свою программу и реализовывать наши обещания предвыборные после того, как нам граждане, если доверят, надеюсь, свой голос, и мы получим серьезный вес, серьезное количество советников в муниципальном совете, я надеюсь, что это будет половина, скажем так, и пост генерального примара. Это отдельная история. Сейчас в данном случае мы создали механизм очищения примарии для того, чтобы демократическая партия и другие не могли использовать ее в административных целях, административный ресурс в своих целях, раз. К сожалению, пока исполняющие обязанности и начальники управления, которые сейчас назначены, они будут продолжать какое-то время, мы не можем сразу всех убрать, обезглавить весь город, город должен продолжать функционировать, они останутся на своих местах, за исключением тех чиновников, которые там совершают преступления или совершают какие-то правонарушения. Дальше мы будем стараться, чтобы на выборах были достойные люди, представленные с, ну, в первую очередь с партии социалистов. Если граждане изберут представителя партии социалистов, мы обещаем внедрить свою программу и исполнить ее. Domnul Dințov, eu vreau să ne oferiți dumneavoastră un răspuns ca și consilier. Iată lucrările care sunt realizate necorespunzător, iar ceea ce se întâmplă în societate la nivel practic ne demonstrează faptul că ele sunt destul de frecvente. Făceam aici referire la strada Ștefan cel Mare, la Vasile Alexandrii, unde s-au cheltuit bani, lucrările au fost relativ îndeplinite, însă calitatea lasă de dorit. Haideți să vorbim despre transparența tenderilor, haideți să vorbim despre cei care trebuie să fie trași la răspundere în cazul în care nu corespunde calitatea și haideți să vorbim despre faptul cetățeanul de rând dacă are acces, iată, la sumele care au fost cheltuite. Haideți să o luăm de la un capăt. Au fost trași la răspundere până la ora actuală cineva care au gestionat anumite lucrări și nu au corespuns calității? Смотрите, Штефана Челмари стали делать, если не ошибаюсь, в 2016 году приступили к ремонту Штефана Челмари. Какое-то время это было затянуто и так далее. Мы обращались с заявлением в Генпрокуратуру, в ЦНА по поводу ремонтных работ на Штефана Челмари, на что мы получили ответ сначала просто отписки. И давайте принимать во внимание декларацию большинства в парламенте о захваченном государстве, где, к сожалению, правоохранительные органы в том числе покрывают эти все махинации финансовые, воровство, в том числе бюджетных денег, как ремонты Штефана Челмари, Олег Урусо. Олег Урусо, я хочу напомнить, из по тендерной стоимости было 76 миллионов, стало 121 миллионов леев, было увеличено почти на 50 миллионов леев. Ну, в законодательстве предусмотрено, конечно, увеличение на 30% сметной стоимости в случае непредвиденных работ. Но почему-то непредвиденные работы, они появляются как, то есть 100% случаев появляются всегда 30, именно на 30% появляются непредвиденные работы. Понятно, что это запланированное хищение денег, фактически. И когда мы обращаемся в ЦНА, и я разговаривал с некоторыми сотрудниками ЦНА,
цена, те говорят, ну, что мы можем сделать. Уже прошел больше, чем год, как асфальтовое покрытие есть. Это мы разговаривали еще, по-моему, в 17 или в начале 18 года. Он уже стерся, часть. И по законодательству нормальное проведение экспертизы невозможно. И самое главное, уважаемые друзья, если в отличие от европейских стран, к сожалению, наши партии, которые декларировали или декларируют европейское устремление и так далее, у нас гарантийный срок дорожного полотна, который ремонт, один год. Покажите мне во Франции или в Германии или в других странах, где фирма, которая выполняет работу, дает гарантию всего на один год. Ребята, это главный бульвар Республики Молдовы, столицы, гарантия один год. Все, год закончился. Подрядчик, который выполнял работу, он уже по закону ответственность и согласно контракту ответственность не несет. Это изначально идиотские условия, которые создал, к сожалению, господин Киртуак и внес этот пункт один год гарантии в это. То есть его фактически привлечь к ответственности невозможно. Другое дело, я думаю, что здесь господин Фадей подробно сможет, надо предъявлять гражданские иски. К примеру, вот на остановках они не сделали предусмотренные по проекту усиления. Ну, естественно, когда жара, а троллейбус останавливается, выгрузить, загрузить пассажиров, продавливает асфальт, это понятно, они должны были предусмотреть. Но возникает вопрос, проектировщик не предусмотрел, в технических условиях это не запроектировали, в итоге у нас фактически ответственных нет. Мы должны подавать гражданские иски в каждом случае, когда мы вынуждены что-то ремонтировать за подрядчиком и требовать эти деньги с этого подрядчика. Da. Domnul Agacevski, iată, eu vreau să privim și din un alt punct problemele care se confruntă societatea noastră și propriu-zis municipiul Chișinău. Cu părere de rău am tot asistat la scandaluri, însă în viziunea mea unul de proporții a fost cel legat de alimentarea copiilor în școli și grădinițe și care până la urmă și eu în calitate de ziarist pe de o parte, dar și pe de altă parte în calitate de părinte, nu am văzut o finalitate. Doamna Tverdohleb a plecat, nu știu cine, dacă a fost tras până la ora actuală la răspundere cineva și dacă nu o să vă întreb de ce, dar ziceam că vreau să văd și o cealaltă parte a monedei. De ce poate lipsește fenomenul, nu știu, participativ al societății civile. Nu există o presiune, un control, pentru că până la urmă, dumneavoastră vorbeați foarte bine un pic mai devreme, noi îi delegăm în anumite funcții reprezentative și în același timp avem un drept de a cere și un raport de activitate, dar și transparență și toate celelalte de la un capăt. Bine, pe parcursul guvernării Partidului Democrat, și n-am să mă tem să o spun, am să o spun cu sinceritate, lumea a prins frică. A prins frică să-și expună opinia. Lumea a fost inhibată, iar în același timp au fost o parte a societății care se expunea, care striga, care spunea că sunt probleme. Însă, ei erau neglijați și ceilalți, văzând că aceștia sunt neglijați, ei au rămas undeva într-o parte. Și la noi astăzi este un gen de apatie. Noi nu suntem dezvoltați în a participa în treburile publice. De aceea, ce se întâmplă astăzi? Elementul ăsta revoluțional, în sens bun al cuvântului, schimbările, comunicarea publică are loc între persoanele publice și cetățenii Republicii Moldova. Eu sper să renască încrederea în noi, demnitatea asta a noastră umană, astfel încât noi să nu ne temem să ne spunem punctul de vedere, să deschidem ușa la acel funcționar public. În momentul în care acel funcționar public se va comporta în mod arogant cu noi, să-l punem la punct, să-l denunțăm la organul competent, ca acel organ competent să-i dea peste fies pentru încălcarea obligațiilor de serviciu. Deci problema este atât de complexă, dar eu foarte mult sper că noi o să avem acea voință politică, suficient curaj ca noi să îmbunătățim condiția de activitatea a sistemului ăsta a funcționarilor publici din Republica Moldova. Că în cazul în care ei nu sunt capabili să funcționeze în interesul cetățeanilor, noi nu avem nevoie de ei. Fiindcă altfel, eu consider, dacă funcționarul public nu știe a funcționa în interesul cetățeanului, în cazul dat, el este inutil, asta este o cheltuială ineficientă de bani. Și în asemenea cazuri, asemenea funcțiile trebuie să fie lichidate și să încheie contract de prestări servicii cu oameni de calitate din afara sistemului, în măsura în care sistemul din interior nu-și identifică persoanele necesare pentru să genereze calitate. Появилось несколько общественных организаций гражданских активистов, которые стали заниматься, ну, в первую очередь, это
это коллектив, скажем так, родителей некоторых детских садов, которые самоорганизовались и молодцы, они проводили целую серию акций протеста перед Главным управлением образования, перед примарией по поводу питания дошкольных учреждений. И, вы знаете, они достаточно успешно стали проводить, в том числе рейды, ну, давайте так их назовем, они потребовали такое право зайти на кухню, посмотреть, чем кормят наших детей с вами, потому что часто родители жалуются, никакой реакции, там, к примеру, привезли какую-то рыбу, которая воняет, дети жалуются, реакция руководителей никакой нету, вот родители заходили, и несколько раз они находили там масло испорченное, еще что-то в таком. Domnul Одинцов, scurt, pe final de emisiune, vreau să vă întreb, iată, credeți că odată cu aceste două demisii va crește gradul de transparență în primărie? De ce întreb lucrul ăsta? Pentru că și în emisiunea de astăzi s-a remarcat faptul că au existat perioade de timp în care nici consilierii nu aveau acces la anumite acte. Am depășit acea perioadă? Я уверен, что, скажем так, транспарентность, открытость примарии вырастет по одной простой причине, что новый исполняющий обязанности, он аполитичная фигура, я надеюсь, что он будет продолжаться таковой раз. Те фигуры, которые были сейчас отправлены в отставку, они явно обслуживали интересы одной политической партии и каких-то определенных кругов бизнесменов, ну и транспарентность вырастет, а мы будем за этим следить. Domnule Nagacevski, domnul Одинцов, eu vă mulțumesc pentru prezența în cadrul emisiunii Gradskaya Sreda, ediție specială. Vă aștept și cu alte ocazii. Stimați telespectatori, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.